Ce? Mai zi ceva odată. Ce să zic? Că ne Ești băgăm copil pula în prost? tine, cu familia mătii de cu travestitul obosit. Concentră, băiat. Băga-ne-am pula în fața ta, travestitul dracu. Îți fată. Ești fată să-mi suși pula atunci. Hai să da. We don't Mic coaile în gură de marșaloaga, dracu. I've been cruising down the block with a badass bitch. With my Copii mind on the mei, 3, chips, 2, 1, hai! Dați cara, mă băneam pula! Cara, Hai să dăm niște Băga-ne-am pula în tine, cara! Sărași oameni. Bă, eu vă fac reclamație, bă. Pentru sas. Bag-o pe aia cu, cum era, Susi, nu știu cum, bag pula. Cu Baca, nu știu cum, nu mai știu cum era aia. Bag-o și dă-i la maxim. Time and get hit like a lion. Call up the plug cause I roll in the Oprește bud. muzica, Not dă-i from the stop. hood, get that understand. I told the mag, get hit in the back cause Mamă, bă, ce mișto coi, că făceam Dai. Hai, bagă și Stai. facem toți ca tâmpiții pe aici după. Stai așa ca să închid și Stai, pregătiți? Stai, Da, 3, 2, 1. 3, la 3, 1, 2. 3, 3, hai mă, bagă. Ia. What the fuck is up, bitches? Welcome Nu back. mere, dar cum pui Today cum we're e gonna așa go să to fac Discord and like raid some Minecraft kids. Like troll them and let's Listen. see if we get fucking. Bă, da, am bă... O, băgat direct, bă, eu zis să dați înce că el e sărit. Bine, cred că e reba. Bagă sau nu? Bă, eu vreau mai acum să fac ca aia. Băgați ăla. Bă, dar eu nu știu să dau, că trebuie să dau ritmul, bă. Bă, skill ăsta, asta e de la noi? Aici, e bun Ah, ăsta. skill e, Bă, să ne dar băgăm la băgați măta. ăsta, bagă ce-am scris eu, fix, bagă muzica pe care am scris eu. Bere pe ăla. Bă, coaie, noi trebuie să ne strângem mult mai mulți, bă. Asta îi. Nu. O vedeți că vine Rick. Bă, o zis fix să facem ceva. Ok. Da, scriem așa. Muie Minecraft Roblox Forever. Așa scriem, băieți. Dar nu găsesc chat-ul ăștia. Unde dracu-i chat-ul ăștia? Scrie pe muzică sau oriunde. Nu, pe discuții server. Ha? Unde e ăla? Bă, așa toți pe aia. Dar nu mai. Hai bă, dați-l în pula de server, că sau oricum uite că nu vezi cum dracu n-avem cu cine să ne dăm pe aici. Intrați pe public 2, intrați pe public 2. Ok, hai. Vreau să public 2. Asta e public de vere. Se referă la noi în clan. King l-o să dau în privat o filmare. CGT, stai că ți-o dau ție, CGT ți-o dau ție.